Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi o să ne jucăm Fortnite cu domnul David. Saminami, waka waka, Așa. Vreau să vă spun că trebuie să dați like, subscribe sau dacă nu el la 7 dimineața, ba nu, mai repede. De dimineața când vă treziți, pa la voi o să apară el cu domnul de lângă. O să apară pe ecran pentru că eu sunt editorul care se joacă. Poți să oprești emote-ul, David, că se aude tot. Oprește! Bine, îl opresc. Bun. Dă-i pe ready. Doamne, am uitat. Bun, revenim cu meciul. Bun, Hai la fura de rab. Revenim cu meciul acum. Eu sunt Drecu QZ și domnul este Dark in the World, așa. Alamaneco. Bă, am uitat să la checkpoint din prima, deci cred că o să aveți lag la început de filmare, cum am și eu cu Fortnite, că așa e la început și după... Dar hai la fura de arabi. Nu vreau la arabi. Acolo s-a dus Ronaldo și cu ceilalți. Mane, cu ăștia, mă. Ia hai să-l furăm atunci. Bagă-ne echipa De ce? la mine la ce club ne-am zis, prost? Vin să-ți fur loot-ul. Cine se apropie de mine? Cel mai... Bă, cum ai ajuns așa repede, frate? Cine fură loot-ul cel mai slab? Lasă mie loot-ul! Bă! Dar nu mai... Super! Dă-mi sniper-ul, bă! Dă-mi! Dă-mi sniper-ul! Ești un slab! Dați-i bloc, toată lumea dați-i bloc și report. Fură loot. Eu l-am găsit. Eu l-am găsit. Bă, taci, mă. Tu fur loot-ul, mă. Uite, de data asta nu să mai dau miniuri și dacă... Deci dacă o să mori, nu o să-ți dau revive, să mor tu. Știi ce o să fac? O să aștept să mori și o să... Și după ce o să mor o să... Oh, domnul sniper! I-am furat sniperul, gata, nu mai are. Eu ți l-am dat. Nu, ai vrut să iei tigru. Bun, acum auzim player. Și eu sper ca David să moară ca să nu-i dau rival și după o să... După ce o să moară o să pot să iau loot-ul care mi l-a furat și o să fie Tot eu care am doar o armă. Aha, băi, și care e aia? Havoc Suppressed de Assault Rifle verde. Oh, păi trebuie să te las să mor, că eu l-am în cap. Bă! Siganule. Aoleu. Blocare de joc activată. Da, perfect. I found big. Și glanțe de sinepări. Eu am unul. Multe. Cred că Multe glanțe de snuper. Cred că m-a văzut omul. Și Ia. altele? Best player in the game! Tu cum ai ajuns, mă, acolo? Best Dar nu uiți că trebuie să dai emote. eu încerc să mor pe unul, dar nu iese. Aaa, ce prostul! Aici scomor. Cred că frate de David. Stai, mă, pe loc. Vrei? Ce? Am și eu. Ia din ăsta verde, că eu am albastru. Am verde. Bă, stai pe loc. Puțin. Ia Stai, mă, tot, pe loc. dăm glanțe de sniper. Yeeey! Îți spat așa tare încă nu te mai aud. Ba nu, bă. Să mă aud. Ba, nu. Da, da. A crezut că sunt lame. Așa. Bun. Bă, eu sunt best player in the match, nu best player in the game.
Hai că și Best player in the match. nici în vezi nu cred că ești nebun. Best player in the match. Nici în... Opa, ce... Bun, cred că o să ne jucăm altceva față de Fortnite. Fortnite-ul cam în la confirmarea 200 de FPS-uri fără... Alo, Ce? Best player in the match. nici acolo. Am luat falling. Mamă, mă doare urechea! Era să-mi iau iar falling. Dă-mi mie o leacă. Bine. Vreau să-ți dau un cadou. Nu. E armă epică dacă vrei. Bine. Bine, vreau să o arăt. Nu! Pistolul meu! Iam. Și eu am un cadou pentru tine. Eu nu-mi plac cadourile mele. A, deci nu vrei armă legendară? Nu, e armă epică. Și... E pump legendar. Oh, fuck! Ha, bă, că pe ăsta nu l-am văzut. Unde e și treaba asta, mă? Best player in the game! Vreau să fac box să-i dau emote. Nu pleca, mă. Nu încă! Băi, îi dau emote să vii să-mi strici toată chestia, mă. Slap, știi? Ce rost, mă. Gata, te-am pus. Dă-mă, bă. Bă, aici am mai dat bine. Aici pot să-ți mulțumesc chiar. Mai dat la player. Și aici vreau să vin. Best player in the game. Păi da, tu nu ești best player. Îți dai seama. Dacă erai best Oh! player in the game, Nu mă mai trebuia duceam să te nimeni. joci la World Cup. Aia, la World Cup! Mhm. Unde la World Cup? World- Fotbal, mă. Nu mă, World Cup Fortnite, Tu ai K6. Tu ai tras, bă. Sunt prost. Snooper, am și eu snooper. Motocicletă! Ai stricat ce perca! Bă! Cineva vrea să dea reboot. Mi s-a blocat jocul. Mi s-a blocat. Jocul. Ui. Outplayer! Bă, țigan. Așteaptă. Ui. Bă, tu ai tras, bă. Oh, snooper time. Bă. 105 Nu, cine? la player. Teach you like at me don't like it you. It's transpirat and it's another player. It's transpirat and am lag. It's transpirat and am lag. Ajută-mă. Că e transpirat și am și lag. Bă, mai mult, bă, aici, bă. Ba nu, nu. Nu e transpirat, dar hai cu morți.
Sunt doi defaults. Cap! Bă, tu nu mai spui atrás. Bă, ăsta... Eu, ajută-mă, mor. Easy! Bă, Easy! Și prinde-ne de acasă! Easy! Copil slab, easy! bă, tu zici, da. Tu-ți dai seama că tot am găsit aici. Vreau! Ai, ce arme am, mă. Bă, dă-și mie! Bă, stai că eu mă duc în zonă. Vreau și eu. Oh! Și tu! Bă, dar bine că tu pleci și mie mi se blochează jocul. Tu ai făcut lec... I believe I can fly. Vezi că trebuie să editezi la filmare. De ce? Am zis o înjurătură. Tu? Da. Ce ai zis? Bă, Futu-ți. bă, nu mai zi odată, bă. Nu știu să editez. Trebuie să editezi. Nu știu să editez. A? Nu știu să editez. Nu mi-ești mai prost. Hai, mai prost. Las că mă uit cum să editez. Dau hash la ouă. Tu. Bă! Ouă! Mai dau hash Ouă. la ouă. Salut. Ha, bă, ți-am dat hash. Bă, îmi dai hash iar vine după mine. Aici stau. Domnule dinozaur. Parcă puteai sta în Îl copac. fur eu. Fură-l. Ăla vrea să mă omoare, bă! Aoleu! Bă, stai! Vreau să murdăresc ăsta, plin de glob vreau să fac. Bă, stai că vine zona, bă! Bă! Hai cu Dina! Dina! O să vină apa și să nu crede. Doamne. Pa! Dino! Oh! Ah! Dino! Bă, tu mi-l bați pe dinozaur! Și ziceai de mine să nu jur la filmare. Bă, tu-mi bați dinozaurul! Da, nu Și bate. ziceai de mine să... Și ziceai de mine să nu jur la film. Bă, mă bate dinozaurul! Bă, îmi bate dinozeurul. Și l-am ajutat eu pe dinozaurul. Bă, mai are 113 HP. Ia-o al dinozeur. Dă mie dinozeurul Bă, ăsta. cât de mult! Bă, Ăsta era dinozaurul meu, bă, slab. ia. Bă! Așa. Mamă, cu ce mi-a dat? Are... Ajută-mă! Ești prost. De ce? Bă, are Bă, mitic. să editez și eu nu știu. Are mitic. Are mitică. Omul. Bă, ce ai de catan? Ok. Uite cu ăsta am omorât. Bun, It's asta- charge shotgun mythic. Bun, Charge shotgun mythic. Cât avem pe filmare și cred că noi o să ne auzim. Deci avem 14 minute numai. Bine, am pierdut, noi ne auzim data viitoare. Eu am fost cu QZ, el a fost Dark și ne vedem data viitoare. Pa!